Good evening, everybody. Bună seara și pace tuturor. It's really lovely to be with you here in BACAU. Mă bucur să fiu împreună cu dumneavoastră aici în Bacău. John and I only got here at the end of last week. Eu și fratele John am ajuns aici numai pe la mijlocul acestei săptămâni. And we're going to be in Romania for about 2 weeks. Și plănuim să rămânem în România pentru 2 săptămâni. It's so lovely to see old friends. Mă bucur să văd prieteni vechi. Well, for those of you that do not know me, pentru cei dintre dumneavoastră care încă nu m-au cunoscut, my mum is Chinese and my dad is Italian. vreau să vă spun, mama mea este chinezoaică, tatăl meu a fost italian. And when I was born, my dad was paralyzed. Când m-am născut eu, tatăl meu s-a îmbolnăvit. And my parents, they were not able to look after me. A paralizat, așa că părinții mei situația a făcut ca să le fie imposibil să-mi poarte de grijă. Also, my mum, she had postnatal depression. Mama mea a suferit de depresie postnatală. So she sort of never liked me, and it was not her fault. Și într-un fel nu m-a iubit, n-am simțit că m-a iubit niciodată și nu pot să spun că a fost vina ei. And my father was so ill by the time I was 4. Iar tatăl meu a devenise așa de bolnav încât pe când am împlinit 4 ani, They decided to send me away. Au decis să mă trimită de acasă. And they sent me to family in China. Și m-au trimis la niște rude în China. I was raised in southern China. Am crescut în China de Sud. I was raised there for 8 years. Am crescut acolo, am rămas acolo timp de 8 ani. By people that I always called my grandparents. Și cei care m-au crescut, oamenii care m-au crescut, eu totdeauna am crezut că sunt bunicii mei. But actually they were not my real grandparents. Am aflat mai târziu că de fapt nu erau bunicii mei adevărați. And they were really harsh with me. Și oamenii ăștia m-au tratat cu foarte multă duritate. Whenever they would speak to me, they would always hit me. Ori de câte ori îmi vorbeau, mă loveau. They would hit me on my face with a bamboo cane. Mă loveau peste față cu un băț de bambus. And it hurts me so much, they made me bleed every day. Și mă loveau așa de rău încât mă făceau să sângerez în fiecare zi. And in the early hours of the morning, și de vreme dimineața, pentru că era foarte devreme, my grandfather would rush into my bedroom. Bunicul intra așa valvârtej în dormitorul unde eram. He'll throw a bucket of water over me. Arunca o găleată de apă rece pe mine. And the moment I started screaming, he would beat me. Și în momentul în care începeam să țip, eram copil, dormeam, începea să mă bată. He beat me so badly, in the first days he knocked me out. În primele zile când am ajuns acolo, m-a bătut așa de rău încât am leșinat. I had to learn to be quiet and silent when he hit me. A trebuit să învăț, să tac și să rabd în tăcere atunci când mă loveam. And in the early hours of the morning, și dimineața de vreme, he would take me outside. Mă lua afară. And he would begin to teach me all of these different movements. Și a început să mă învețe tot felul de mișcări. You see, he was a grandmaster in Kung Fu. Pentru că era un maestru Kung Fu. Kung Fu is an ancient Chinese fighting tradition. Și Kung Fu este o tradiție veche chinezească. And he was trying to teach me to pass on this tradition. Și omul ăsta voia să mă învețe, să mă ucenicizeze ca să treacă mai departe această tradiție. He taught me tiger style in Kung Fu. El m-a învățat ceea ce în Kung Fu se numește stilul tigrului. And to be honest with you, in those 8 years, he abused me so much. Ca să fiu sincer cu dumneavoastră, în acei 8 ani de zile m-a abuzat așa de rău. He treated me worse than you would treat a dog. M-a tratat mai rău decât dumneavoastră ați putea să tratați un câine. I was 12 when I returned to England. Când m-am întors în Anglia, aveam 12 ani. And I was now living with my mum and dad again. Și acum locuiam din nou împreună cu mama și tatăl meu. And really they were strangers. Dar pentru mine oamenii ăștia erau de fapt niște străini. But in England I went to school like other 12-year-olds. Dar am mers și eu la școală în Anglia ca orice băiat de 12 ani. And also I continued training Kung Fu in London. Și am continuat să mă antrenez în luptele Kung Fu în Londra. I developed my own style. Mi-am dezvoltat propriul meu stil de luptă. And every year I returned to Asia. În fiecare an mă întorceam în Asia. I would fight in full contact competitions. Și am luptat în aceste lupte full contact. The majority were all illegal.
marea majoritate în aceste lupte erau lupte ilegale. And really I was fighting in these types of competitions when I was a teenager. Și am luptat în acest fel de competiții când eram încă adolescent. And I would be fighting fully grown men. Și mă luptam cu bărbați în toată firea. I was never defeated in those competitions. Și din fericire pentru mine n-am fost niciodată înfrânt în aceste lupte. In fact, the only person to give me a regular beating was my grandfather. Așa că singura persoană care mă bătea în mod regulat până la urmă era bunicul meu. And he would do that on a regular basis to keep me under control. Și făcea lucrul ăsta în mod regulat ca să mă țină sub control. And the only thing I can compare myself to, singurul lucru cu care pot să compar sufletul, maybe would be like a child soldier in Africa. Sau copilăria ar fi asemănătoare cu acea unui copil soldat din Africa. You know, where children are taught to fight and use weapons and war. Știți, copii care sunt dragolați, care sunt învățați să folosească arme și care sunt trimiși să lupte. Well, I was never in a war, but I was used in underground illegal fighting. Bineînțeles, eu n-am fost niciodată la război, dar am fost folosit în multe lupte ilegale dintre astea subterane. And I was already working from a young age. Am lucrat de la o vârstă foarte fragedă. They used me as a bodyguard. Am fost folosit ca și bodyguard. Because I had an ability to fight well. Pentru că puteam să mă lupt bine. They used me to protect certain people. M-au folosit pentru protecția anumitor persoane importante. And you know, I was not a man in a suit with dark glasses like this. Pe vremea aia nu aveai să mă vezi într-un costum și purtând ochelari închiși cum poartă bodyguards în mod normal. I was more dressed up like a member of the family. Ci mi se cerea să mă îmbrac mai mult ca un membru obișnuit al familiei. And I was often the senior bodyguard. Și de cele mai multe ori, de fapt, eu eram bodyguardul șef acolo. It was a crazy, ridiculous life. Era o viață ridicolă, nebună. You know, I guided some interesting people. Am fost bodyguard pentru unii oameni interesanți. I guided the Saudi Arabian ambassador in London. Cum ar fi ambasadorul Arabiei Saudite în Londra. And it was at this point where I met a girl. Și când lucram acolo, am întâlnit o fată. I met a girl in London. Her name was Aya. O fată din Londra pe nume Aya. And she was in Sweden. She was in Sweden. She was from Sweden. Și ea era din Suedia. And she was the most beautiful girl I met back then. Și era cea mai frumoasă fată pe care o văzusem eu până atunci. She was a law student. Era studentă la drept. She was so brainy and so beautiful. Era așa de inteligentă și așa de frumoasă. When we met, we fell in love right away. Și ne-am întâlnit și ne-am îndrăgostit. And we started to go out together for 3 years. Și am ieșit împreună 3 ani. And I asked her to marry me. Și am cerut-o în căsătorie. And she said yes. Și a acceptat. And we were planning our wedding. Și plănuiam să ne căsătorim în curând. But while I was working in Italy, dar în timp ce lucram undeva în misiune în Italia, Aya was in a car in London. Aya era într-o mașină în Londra. And her friend was driving. Era cu o prietenă care conducea mașina. But there were drunk drivers driving in the other direction. Și din sens contrar venea o mașină condusă de niște oameni beți. And they smashed into the car and killed her. Au intrat frontal în mașina care era Aya și Aya a murit în acel accident. When I received the news that day, I did not take it very well. Când am primit vestea, vreau să spun că nu m-am comportat prea bine. Actually, I became very sick. Am devenit pur și simplu bolnav. And I wanted to die. Am vrut să mor. I could not think of living without her. Nu puteam imagina cum aș putea trăi fără ea. And I wanted to kill myself. Am vrut să-mi iau viața. I was thinking of how I can do it. Și mă gândeam la modul în care să fac lucrul ăsta. But instead of hurting myself, I began to lose my temper with people. Dar în loc să-mi fac rău mie să-mi iau viața, am început să-i rănesc pe toți ceilalți din jurul meu. I cannot tell you what a rage I would have when I got angry. Nu vă pot descrie furia care mă cuprindea atunci când îmi pierdeam cumpătul. And I became so sick. Am devenit așa de bolnav. And I was not normal anymore. Nu mai eram o persoană normală. And I would hurt people. Am rănit oameni.
And I began to do terrible things. Și am început să fac tot felul de lucruri groaznice. I was quickly becoming a criminal. Și rapid m-am transformat într-un criminal. And in the world that I was involved in, Și în lumea aia în care eu trăiam, I guess I was the wrong person to get angry. cred că eram persoana cea mai nepotrivită pe care să o înfuri. As a bodyguard, I really hurt people. Ca bodyguard am rănit oameni, I killed people. am omorât oameni. And I'm so sorry to tell you. Așa de rău să vă spun. Finally, I was getting involved in debt collection. Să vă spun aceste lucruri. Și în cele din urmă am ajuns să recuperez datorii. And, you know, my dad asked me to help him with some money for an operation. Pe vremea aia tatăl m-a rugat să-l ajut cu bani ca să se opereze, să aibă o operație. In 2 weeks, by doing robberies and burglaries and fraud, Și în 2 săptămâni, jefuind, furând și făcând tot felul de fraude, I got this money to my dad. am strâns suma aia mare de care tata avea nevoie ca să se opereze. And in such a shameful way. În moduri rușinoase. Finally, the police caught me, thank goodness. Și slavă Domnului că în cele din urmă poliția m-a prins. This was in Cyprus. Asta s-a întâmplat în Cipru. And it was in Cyprus where the police caught me. Și era în Cipru când poliția m-a prins. And they had me handcuffed and shackled to my legs. Mi-au pus cătușe la mâini, la picioare. Because I attacked one of the policemen. Pentru că l-am atacat pe unul dintre polițiști când a încercat să mă aresteze. To cut a long story short, they finally put me in prison. Și ca să scurtez povestea asta lungă, în cele din urmă am ajuns în închisoare. It wasn't long, it was only a small 3-year sentence. N-am primit decât o sentință de 3 ani. But it's not long to be in prison. Dar nu trebuie să stai mult în închisoare. But this prison was really horrible. Numai că închisoarea asta era o închisoare groaznică, poate 3 ani, nu sunt mulți ani, în mod obișnuit. And that was good because I deserved it. Au fost bine că închisoarea asta era așa de groaznică pentru că am meritat să fiu acolo. It was a place where men got beaten up, they got cut up. Era un loc unde oamenii erau bătuți, erau tăiați. In this prison, men would get gang raped and killed. Erau violați, erau omorâți. And really, I deserve to be there. Și vreau să vă spun că eu cred că am meritat să fiu în locul ăla. Because I was a disgusting scum. Pentru că eram un gunoi mizerabil. What I learned when I went to prison Ce am învățat eu în anii în care am fost în închisoare was who my real friends are. am descoperit cine sunt adevărații prieteni. In prison, you need your friends outside to stand by you. Când ești în închisoare, ai nevoie ca prietenii tăi din viața ta reală de zi cu zi să stea lângă tine. It means a lot when you get a letter. Înseamnă foarte mult să primești o scrisoare. It keeps you alive by getting a visit. Și dacă primești o vizită, lucrul ăsta te ajută să rămâi viu, să funcționezi. Surely you can understand. Cred că înțelegeți ce vreau să vă spun. Nobody wanted to visit me. Dar nimeni nu a vrut să mă viziteze. Because I was horrible. Pentru că eram un om îngrozitor. But one day, in my prison cell, Dar într-o zi, acolo, în celula mea, the guard, he slipped a letter under the door. gardianul a strecurat pe sub ușă o scrisoare. Oh, it was my first letter. Era prima mea scrisoare. I was so happy. În cele din urmă eram și eu bucuros. I opened it. Am deschis scrisoarea. But to my disappointment, the letter was from a stranger. Dar spre dezamăgirea mea, scrisoarea era de la un străin. The man says, Dear Tony, Și omul ăla scria în scrisoare: Dragă Tony, my name is Michael Wright. numele meu este Michael Wright. And I'm from Northern Ireland. Sunt din Irlanda de Nord. And I'm living in Cyprus with my wife Elizabeth. Și eu și soția mea Elizabeth trăim aici în Cipru. We are Christian missionaries. Suntem misionari creștini. And we heard you are in the prison because you're in the newspapers. Și am auzit de faptul că tu ai ajuns în închisoare pentru că am citit povestea ta în ziare. Tony, we're praying for you. Și vreau să-ți spunem, Tony, că noi ne rugăm pentru tine. We want to help you. Și vrem să te ajutăm. Can we send you some money or books? Vreau să-ți trimit bani sau cărți. Please, can we come to visit you? Te rog, ne dai voie să venim să te vizităm? We hope to hear from you. God bless you, Michael. Sper să-mi scrii înapoi, Dumnezeu să te binecuvânteze, și să semna Michael. And there was his address. Și acolo era o adresă. I didn't like the letter. Nu mi-a plăcut scrisoarea. Because I didn't want a letter from a stranger and certainly not a Christian. Pentru că nu-mi
iau scrisoare de la un străin și cu siguranță nu de la un creștin. I wanted my friends and my family to write to me. Aș fi vrut să-mi scrie prieteni și familia. I threw the letter away. Am aruncat scrisoarea. But in a conversation with another prisoner, Dar într-o conversație pe care am avut-o cu un alt deținut, he told me that in the visitor room there's a coffee shop. acest deținut mi-a spus că acolo în camera de vizitatori există un magazin care vinde cafea. And your visitor could buy you a drink like a Coca-Cola. Și că cel care vine să te viziteze are posibilitatea să-ți cumpere ceva, cum ar fi, de exemplu, o Coca-Cola. And in prison, we would drink water that was so dirty it was brown. Și în închisoare, noi beam o apă maronie pe post de cafea. So I began to change my mind. Așa că m-am răzgândit. And I thought, yes, I will invite this Christian to visit me. Și am zis, da, am să-l invit pe creștinul ăsta, am să-i dau voie să mă viziteze. And I will get Coca-Cola. Așa am să primesc și eu Coca-Cola. But if he's going to be religious, I'm going to kill him. Dacă o să facă pe religios, cu bine am să-l omor. And with this attitude, I invited him. Și cu această atitudine l-am invitat. I never liked him when he first came. Nu mi-a plăcut când l-am văzut prima oară. He was always happy, Era totdeauna bucuros. and I didn't like him. Și nu mi-a plăcut de el. I was not happy. Pentru că eu nu eram o persoană bucuroasă. And I was rude. Și am fost foarte nepoliticos. I was so horrible to him. M-am purtat îngrozitor cu el. But he was a gentleman. Dar acest om a fost un gentleman. And he would always talk to me about God. Întotdeauna a continuat să vorbească despre Dumnezeu. Mind you, I was never interested. Dar cred că vă dați seama că nu mă interesa absolut deloc. And I always got my Coca-Cola. Și de fiecare dată când venea, eu îmi primeam Coca-Cola. When he went, I was glad to see the back of him. Și când pleca, mă bucuram să-i văd spatele. The next Thursday, he came back. Și de fiecare dată, următoarea joi, se întorcea. And every Thursday for 3 years, Michael would visit me. Și timp de 3 ani, în fiecare joi, Michael a continuat să mă viziteze. Finally, we actually became friends. Și în cele din urmă am devenit prieteni. We became good friends. Am devenit buni prieteni. And it was only because he did not give up on me. Și lucrul acesta a fost posibil doar pentru că el nu a renunțat la mine. And also he never judged me. Și pentru că niciodată nu m-a judecat. I can honestly tell you, Pot să vă spun în mod cinstit this stranger loved me like a son. că acest străin m-a iubit ca pe un fiu. And I loved him like a dad. Și eu l-am iubit pe el ca pe un tată. I was always so happy to see him. Ajunsesem să fiu foarte bucuros să-l văd. After 6 months, După 6 luni, the day was the 3rd of May 1991. asta s-a întâmplat pe 3 mai 1991. I had a very close friend who was attacked. Un prieten foarte apropiat mie fusese atacat. He was attacked by another prisoner with a blade. Un alt deținut în închisoare l-a atacat cu o lamă. And he cut his face to pieces. I-a tăiat fața bucăți. I was really angry that day. Așa de tare m-am înfuriat în ziua aia. And when I got angry, I would need to hurt somebody. Și atunci când mă înfuriam, trebuia să rănesc pe cineva. I would hit anybody near me. Aș fi lovit pe oricine era în apropierea mea. Right in their face. Direct în față. They just told me to see the visitor room. Și chiar atunci am primit vestea că sunt așteptat în camera de vizită. Michael came to see me. Michael venise să mă vadă. I was going to the visitor room with bad thoughts. Și mă îndreptam spre camera de vizite cu tot felul de gânduri rele în mintea mea. I'm so glad that day in the visit I did not hit him. Și mă bucur așa de mult că ziua aia când am ajuns să-l văd în camera de vizite, nu l-am lovit pe Michael. I'm so glad because I love that guy. Pentru că îl iubesc pe omul ăsta și îmi pare rău că nu l-am rănit. Îmi pare bine că nu l-am rănit. You see, he's like a father to me. Pentru că el este ca un tată pentru mine. I didn't hit him because that day Michael told me this message. Nu l-am lovit în ziua aia pentru că Michael mi-a spus următorul mesaj. It's interesting because I'm sure he told me this message many times. Lucrul interesant este că sunt sigur că Michael mi-a mai spus aceste lucruri de multe ori înainte. But I was never listening. Dar niciodată nu l-am ascultat. And if I was listening, I was not receiving the message and believing it. Sau dacă l-am ascultat, n-am primit mesajul, nu l-am crezut.
Well, that day he talked about God and about Jesus and about the Bible. În ziua aia mi-a vorbit din nou despre Dumnezeu, despre Domnul Isus și despre Biblie. And he spoke about two things that I could do Și mi-a spus că sunt două lucruri pe care eu pot să le fac, that could miraculously change my life. care ar putea să-mi schimbe viața într-un mod miraculos. After talking about the two things, După ce mi-a vorbit despre aceste două lucruri, Michael spoke about my heart. Michael mi-a vorbit despre inima mea. He says to me, Tony, your real problem is in your heart. Și el mi-a spus, Michael, adevărata ta problemă este inima ta. It's like you've got a God-shaped hole in your heart. Pentru că în inima ta există un gol de forma lui Dumnezeu. All of your life, Tony, you've been trying to fill the emptiness. Și toată viața ta, Tony, ai încercat să umpli golul acesta. All of us do the same thing. Și noi toți facem același lucru. You know, he says to me, Tony, you've been putting your world championship in Kung Fu. Ai încercat să-ți umpli inima ta cu luptele pentru ca să fii campion mondial, Kung Fu, Sex, drugs, violence, anger, sex, droguri, violență, religion as a Buddhist. religie, ca și budist. But you've never tried Jesus. Dar n-ai încercat niciodată pe Isus. And then Michael read to me these sentences from the Bible. Și apoi Michael mi-a citit următoarele afirmații din Biblie. I'll never forget them. N-am să le uit niciodată. It's from the Gospel of John, chapter 8, Ele se află în Evanghelia după Ioan, capitolul 8, verses 34 to 36. de la 34 la 36. It's where Jesus said this. Acolo Domnul Iisus spune următoarele lucruri. Jesus said, I tell you the truth. Domnul Iisus spune, adevărat, adevărat vă spun, Everyone who sins is a slave to sin. că oricine trăiește în păcat este rob al păcatului. A slave has no permanent place in a family, Și robul nu rămâne pururi în casă, but a son or a daughter belongs to a family forever. dar fiul însă rămâne pururi. So if the Son of God, Jesus Christ, sets you free, Deci, dacă Fiul lui Dumnezeu vă face slobos, you shall be free indeed. atunci veți fi cu adevărat slobos. Sau I don't know what these words do for you people. nu știu ce efect au asupra dumneavoastră aceste cuvinte, oameni buni. Maybe they don't do very much. Poate că nu au un efect prea mare asupra dumneavoastră, But in prison, this word of freedom was important. dar eu, care eram închis într-o închisoare, acest mesaj despre libertate, despre slobozenie era important pentru mine. He said a little prayer, Am spus spui o mică rugăciune, and I went back to my cell. am spus o mică rugăciune și m-am întors în celula mea. And that's the night when something happened. Și aia a fost noaptea în care ceva s-a întâmplat. I didn't see anything. N-am văzut nimic, I just experienced something. ci doar am experimentat ceva. It was some understanding. Am primit o înțelegere. You see, I was looking at my window. Pentru că mă uitam la fereastra celulei mele, My window had so many bars, they made a cross shape in the middle. fereastra celulei mele avea multe gratii și în mijloc formau o cruce. And I was looking at the cross and I was considering Jesus. Și mă uitam la crucea aia dintre gratii și m-a dus gândul la Domnul Isus, But I couldn't see Jesus. dar eu nu puteam să-L văd pe Isus. I was the sort of person that for me I believe that seeing is believing. Eu eram acel gen de persoană care nu poate să creadă decât ce vede cu ochii. And I couldn't see Jesus, and so I did not want to believe in Jesus. Și eu nu puteam să-L văd pe Isus, așa că nu voiam să cred în Isus. I tell you, there's only one thing that I was wanting to think about. Vreau să vă spun, era un singur lucru la care voiam să mă gândesc. All I was remembering was my fiancée, Aya. Tot ceea ce voiam să-mi aduc aminte era logodnica mea, Aya. And as I just spent a few moments remembering her, Am încercat pentru câteva momente să-mi aduc aminte de ea. I missed her very much. Îmi era așa de dor de ea. But right there in my prison cell, Dar acolo, în celula mea, I just lost her face. nu mai puteam aduce aminte cum arăta fața ei. When you do not see somebody for many months, you can forget what their face looks like. Când nu vezi pe cineva multe luni, poți să uiți cum arată fața lor. I was really going quite angry. Oh, lucrul ăsta m-a supărat așa de tare. But right then, that's when something occurred to me. Dar chiar în momentul ăla mi-am dat seama de un lucru. I was imagining if I was dead and she was alive,
Mi-am dat seama că dacă eu aș fi fost cel mort, iar ea ar fi fost cea care ar fi fost în viață, well, she would never forget my face. ea niciodată n-ar fi avut cum să-mi uite fața mea. That would be totally impossible. Pentru ea ar fi fost un lucru total imposibil. It would be impossible for her to forget what I look like because I asked her to marry me and she said yes. Era imposibil ca ea să uite cum arătam, pentru că eu am cerut-o în căsătorie și ea mi-a spus da. You see, she loved me. Pentru că mă iubea. And the reason why I tell you that with confidence Și vreau să vă spun lucrul ăsta cu certitudine, is that when Aya was born as a baby, este pentru că atunci când Aya s-a născut, ca și bebeluș, she had an infection that made her permanently blind. A avut o infecție care a lăsat-o oarbă pe viață. You see, my fiancée was a blind girl. Logodnica mea era o fată oarbă. And she definitely loved me. Și cu toate astea m-a iubit. You see, she would never forget my face. Și n-avea cum să-mi uite fața. That would be impossible. I-ar fi fost imposibil. And right in that moment, I began to consider, și chiar în acel moment am început să mă gândesc. If a blind person can love somebody they've never seen, dacă o persoană oarbă poate să iubească o altă persoană pe care n-a văzut-o niciodată, maybe that's how I can get to know Jesus. Poate în același fel și eu aș putea să-L cunosc pe Isus. Not by seeing Him, nu prin a-L vedea cu ochii aceștia, but by using faith. ci prin a-mi folosi credința. I cried like such a baby. Am plâns ca un copil. So that night, I spoke my first prayer to Jesus. Și aia a fost noaptea în care am spus prima mea rugăciune către Domnul Isus. I looked at my cross. M-am uitat la crucea aia. And I started to say sorry. Și am început să spun, îmi pare rău. Sorry for people I beat and people I killed. Îmi pare rău pentru oameni pe care i-am bătut, pentru oameni pe care i-am omorât. And so many bad things. Și pentru așa de multe lucruri rele. And that night, I did these two things. Și în acea noapte am făcut acele două lucruri. And honestly, I can tell you, my life changed. Și vreau să vă spun cu toată sinceritatea că în acel moment viața mea a fost schimbată. It wasn't a visible change. N-a fost o schimbare exterioară, vizibilă. I woke up the next day in prison. M-am trezit în a doua zi, în aceeași închisoare. I had 2.5 years more to finish of my prison sentence. Mai aveam încă 2 ani și jumătate de stat încă în închisoare. But I reckon I felt more free than all of you. Dar cred că în acea dimineață m-am simțit mai liber decât oricare dintre dumneavoastră care sunteți prezenți în această seară. Honestly, I was in prison and I felt more free than all of you. Cu toată certitudinea, eram acolo în acea închisoare și m-am simțit mai liber decât toți dintre dumneavoastră aici. And now I really understand this. Și încep să înțeleg lucrul ăsta. A person does not have to be behind bars to be in prison. Pentru că o persoană nu trebuie să fie în spatele gratiilor ca să fie prizonieră. You know, prison takes different shapes for different people. Pentru că închisoarea poate să ia forme diferite pentru persoane diferite. Maybe for somebody tonight, your prison is religion. Poate pentru unii dintre dumneavoastră închisoarea în care trăiți se numește religie. Religion that follows certain rules and routines. Religia care urmează anumite ritualuri și obiceiuri. But maybe you've moved away from having a real relationship with Jesus. Dar care nu vă lasă să aveți o relație personală cu Domnul Isus. Maybe for another person, prison is an addiction to something. Poate pentru o altă persoană închisoarea înseamnă o dependență de un anumit lucru. It could be to alcohol or pornography. Poate să fie dependență de alcool, de pornografie. It could be smoking. Poate să fie dependență de fumat. It could be to jealousy or anger. Poate să fie o închisoare a mâniei sau a geloziei. Or lust. Sau a poftei. You know, prison takes different shapes. Pentru că închisoarea poate să ia forme diferite. But I've come here tonight to tell you, lovely people, dar eu am venit în această seară în acest loc ca să vă spun dumneavoastră, oameni minunați, I was in a real prison. Că eu eram acolo într-o închisoare adevărată. But God sets me free. Și că Dumnezeu m-a eliberat. And I decided, as I read my Bible, și pe măsură ce am început să citesc Biblia, I needed to stop hitting people. Mi-am dat seama că trebuie să încetez să mai rănesc oamenii, să-i mai lovesc. I made a decision to stop practicing Kung Fu. Am hotărât să încetez să mai practic Kung Fu. I decided to stop smoking, to stop swearing. Am decis să încetez să mai fumez, să mai înjur. And this was the beginning of God changing my life. Și asta a fost doar începutul schimbării pe care Dumnezeu a adus-o în viața mea. I met a girl in England called Sarah. Mai târziu am întâlnit o fată în Anglia pe nume Sara. She's a Christian. Era creștină. We've been married now for 20 years.
suntem căsătoriți acum de 20 de ani, and we have 2 children. avem 2 copii, Their names are Jacob and Ethan. doi băieți pe nume Ethan și Jacob. They're 11 and 15 years old. Cel mare are 15 ani, cel mic are 11 ani. And you see, my friends,